Na, a început, fraților. Trebuie neapărat să ne găsim refugiu. Că vine ăla mare, ăla negru. Uai, trebuie să ne luăm căștile în cap și cred că să mergem și înăuntru. Că s-a pornit cu vânt. Hai aici în mijloc. Uai, stai să șterg lentila. Deci s-a pornit. Dar cum să-l beau? Că nu mai pot, că am ăsta pe gură. N-am cum să beau casca. Deci s-a pornit, acum plouă ca lumea. Aici, când se luminează aici, putem pleca. Ce bate vântul. Pentru ce să mai merem în Norway? Da. Dacă ne trebuie ploaie, avem ploaie de Cehia, că e mai faină. Trebuia să începem cumva botezul și cu o mică ploaie. Că a fost o zi lungă, 470-480 de kilometri. Bună dimineața! Este ziua 2. Plecăm din Győr, mergem în Cehia. Pui pregătit. Deci o să avem un traseu de aproximativ 470 de kilometri. L-am făcut aseară. Ne-am găsit ceva cazare, nu știu numele, e destul de complicat, dar e o fermă de animale ceva. De familie. Afaceri de familie. Vedem. 26 de euro costă, am bucuit, o trebuie să plătesc online. Și acum mergem la Shell, că avem, nici nu știu, vreo 200 și ceva de kilometri pe bord. Și să bem o cafea. Nu uita să îmi donezi o cafea, dacă dorești, bineînțeles. Ne ajută orice mică contribuție, pentru că va fi fătură foarte lungă și costisitoare. Bineînțeles, nu aveți nicio obligație, dar dacă vreți să faceți parte din aventura noastră, vă mulțumim. Bun, haideți să începem ziua. Traficul de dimineață din Győr. E ora 7 fix aici și avem 18 grade. Uai, cât e de frumos afară. Am alimentat la Shell-ul din Győr, la 240 de kilometri făcuți. Am băgat 13 litri, mai au venit cam 20 de euro. La drum. Acum până ieșim din nebunia orașului. După aia o să fie un pic mai lejer. Astăzi o fi o zi destul de lungă față de ieri, aproape 100 de kilometri în plus. Uite aici pe CarPuride mă arată 7 ore jumate numai de mers, efectiv. Deci cu tot cu pauze o să se lungească ziua. Ați văzut că noi alegem doar drumurile mici. Adică închid viziera că iară bate un vânt lateral. Noi evităm autostrăzile, chiar nu ne plac absolut deloc. Prefer să merg pe drumurile județene, naționale, chiar dacă fac pe zi 2 ore în plus, 3 ore. Ajung mai odihnit pentru că mă duc mult mai încet, mai relaxat și oricum Transalpul, mai ales așa echipat, chiar nu ai ce să cauți cu el pe autostradă. Asta dacă le respecti un pic. Dacă nu-ți pasă de el, atunci ai dai. Că de mers merge. Numai după aia cu urmări. Acum trecem, cred că ultima localitate mai măricică înainte să trecem în Cehia. Avem 36 de kilometri făcuți de la benzinărie. Ceva îi zice la localitate, nu știu, Moșo Magyaronvár sau așa ceva, nu-mi dau seama, că am văzut așa scurt, numai scris. Dar uite-te ce fain e afară, 19-20 de grade, ora 8 fix. Trafic, cât de cât, vede că merge lumea la lucru aici din localitățile astea. Dar e bine, imediat trecem granița în Cehia, care de fapt nu avem graniță. O să fie o trecere liberă.
Și încă aproape 7 ore pe astăzi, 432 de kilometri, asta dacă nu facem mici devieri. Și trebuie să găsim ceva pentru micul dejun. De fapt, trebuie să fac o mică corecție. Prima oară în Austria trecem, iar apoi de-abia în Cehia. Am făcut eu o mică greșeală, o încurcătură. Și am vrut să vă mai zic că sătulețele astea care sunt foarte aproape deja de Austria, dar încă în Ungaria, au influența asta austriacă cumva deja la clădiri, la organizare, străzile. Totul aduce cu Austria. Nu are nicio legătură cu cele din zona noastră de acolo, din partea cu România sau din partea cu Croația. Au ceva aparte. Vântul și astăzi ne pune la încercare. Ne bate destul de tare de dimineață deja. Dar atâta timp cât nu plouă și avem temperaturi bune, rezistăm. Numai ce am ieșit din localitatea Roica și uite că am ajuns la granița dintre Ungaria și Austria. Uai, ce praf e drum aici. Uite-te ce comunisti tot aici. Hai de capul meu. Aici o fost vechea graniță. Dar acum nu mai e nimic. Mă, totuși e Slovenia. Eu nu mai înțeleg nimic. E derutant pe hartă, pentru că toate sunt atâtea de aproape una de alta. Deci totuși este Slovacia. Tare. În 500 de metri ajungem în Austria. Cam 10 km am trecut prin Slovacia. Chiar pe la periferia Bratislavei. Am ocolit așa cumva prin stânga jos. Am trecut de 2 ori autostrada. Și uite aici, Austria, Republic Österreich. Hai, da, bate un vânt aici. Și prima localitate în care intrăm se numește Kitsi. Mulțumim Domnului că ne-a lăsat să intrăm fără să ne verifice. Altă treabă aici în Austria. Foarte fain. Eu trebuie să-mi închid viziera că bate vântul de azi dimineață foarte, foarte tare iară. Acum mai mult din stânga față, nu mai din dreapta. Și uite că avem 67 de kilometri făcuți din benzinăria de acolo din Ungaria. Mai avem 402 kilometri. Au. Gata și cu Kitsi. Și uitați-vă, oameni buni, că a venit căldura și ori dau oamenii drumul la ventilatoare. E incredibil așa ceva. Nici nu e așa cald, că sunt 19 grade. Acolo, în zare, avem Bratislava. Uite că se și vede acolo ceva castel mare, cetate, nu știu ce e. Blocuri mari. Interesant. Uite și acolo pare ceva foarte mare pe dealuri. Noi suntem chiar între. Acum în stânga noastră cumva e Viena, în dreapta noastră e Bratislava. Uite Lidl-ul. Hai că ne băgăm la Lidl. Și ce am vrut să vă arăt, uitați aici în centru e o cetate veche, ceva, uite și drumul pe acolo ne duce. Doar că oprim la Lidl. Da, ce fain. Hai că ne parcăm undeva în stânga. Uite aici lângă poliție.
Și ne băgăm aici jos undeva. Micul dejun corespunzător, cum ce am intrat în Austria, 3 euro jumate, așa e altceva. Ceva pituțe din astea aromate, nu știu, au ceva ierburi interesante în el, cea condimente. Ciocolata noastră caldă nelipsită, un gogoș la desert în formă de covrig. Ia e! Dacă toți suntem opriți și avem aici spațiu suficient, am făcut operațiunea uns de lanț, dar pentru aia au trebuit să dăm jos cutiile cu tot ce-i pe el și mi-a fost mai la îndemână S100-le astea ce le-am primit mostră de la Motomus când ne-am cumpărat dry bag-urile astea de la SV Motec. Așa că mulțumesc frumos, uite că mi-a venit de ajutor acum. A fost mult mai practic să luăm cu asta. Uite acolo ce fain e. Am plecat de la Lidl și chiar acum am intrat cum ar veni în interiorul cetății, cum v-am zis mai înainte că e ăla acolo. Am uitat să-mi bag ăsta la cască. Îl prind cu magnet acolo, că e suficient. Uai, uite ce frumoasă ieșire acolo. Aha, ce tare. Avem un semafor. Ia. Acum se face verde. Vă dați seama ce istorie trebuie să conțină aici localitatea asta, Hainburg am Drau. Așa cred că îi zice. Ce interesant. Frumoasă localitatea. Foarte interesant. Că avem aici un pod foarte interesant chiar la ieșire din localitate. Da, vine vaporul. Wow. Deci astăzi chiar merg greu treburile. Înaintăm încetuț, avem abia 180 de kilometri făcuți din aproape 480, deci mai avem încă 300. Problema e că bate vântul, în rest chiar e foarte fain, deci vremea e bună, nu e nici urmă de ploaie, avem 18-21 de grade până acum, e 11 jumate, acum suntem plecați de dimineață, deci e foarte fain, bă, dar e vântul ăla și l-am prins din toate direcțiile. Când am plecat de la cazare, prima parte l-am prins din stânga, după aia cumva ne-am întors, am luat din față, după aia nu știu ce am făcut, l-am luat față lateral dreapta. Acum ne-am refugiat aici într-un OMV să mâncăm o banană. Să beau o cafea, asta e dovadă că banii ce-i donați pentru cafea chiar îi beau pe cafea. Da, mulțumim frumos, am văzut că unii din voi deja ați reacționat, care ați văzut primul episod și ne-ați donat. Mulțumesc și luați-o cum vreți. Haterii s-o ia ca cerșeală, restul s-o ia ca un ajutor. Mie mi se pare doar că faceți parte din aventura noastră. Fiecare cum consideră. Noi așa o vedem. Bine, dragilor, haideți să mergem, că vorbăria... Că ne așteaptă animalele la fermă. Da, o să fim cazați undeva la fermă, cai, pisici, câini, găini, de toate o să fie. Și o să fie un bou și o capră. Da, cu două picioare. Bine, o să completăm acolo echipa. Hai să mergem, hai că e fain. Că iau somn aici. Hai că e fain, deci am băgat o gură de cola, o banană și mergem mai departe. Gata să plânge omul ăsta. Cineva trebuie să și plângă. Ai, Doamne, haideți că... Din asta nu trăim. Da. Hai! Mamă, ce vreme bună și ce peisaje. Am mai încălzit un pic la 22 de grade. Drumurile astea faine din Austria. Calitate bună, civilizație. Chiar e fain. Trebuie să avem grijă un pic cu viteza la intersecțiile alea ale lor. De obicei au 70. Nu circul eu foarte tare, mai mult de
85-90 nu mă duc, dar trebuie să fii pe fază. Vântul tot bate, dar noi ne-am mai revenit un pic. Suntem mai în formă. Și uite acolo Carpurite ne zice 245 de kilometri, 3 ore 45. Mai e ceva, dar nu-i atât de mult. Am făcut aproape jumătate de zi. Avem făcut 230. Cea mai mare problemă e vântul ăsta, mă. Vântul. Uite ce faine snori ai din față. Uite-te ce frumos se vede. Și a contrastat tot. Ia. Nu zice ploaie. Aia e important. Momentan ne zice că ar trebui să ajungem la cazare după 4, da? O să mai treacă ceva timp, mai trebuie să facem pauze, o să trebuiască să mai mâncăm, să mai alimentăm odată. Eu zic că înainte de 6 nu ajungem la cazare. Uite că s-au făcut 2 benzi. Cei care se grăbesc poate să se ducă. Și am ajuns la granița Austria-Cehia. Uite aici. Într-o zonă fain împădurită. Uite aici, Czech Republic. Aici clădiri de pe vremuri, când era vama funcțională. Ai, se lucrează la drum. Hai că încercăm să mergem în față. Ori spart din asfalt, din ceva. Na, numai bine, mai ne tragem sufletul, facem o pauză scurtă. Hai să vedem, oare ne lasă să ne ducem până la Terale pe acolo? Bă, lasă-mă că-s cu motorul. De ce nu mă lași? Pot să trec? Aici lucrează oamenii, bagă. Ori băgat alea, mă, tuburile alea de scurgere. S-or fi surpat și atunci o trebuie să le refacă. Uite, aici avem tabla cu Czech Republic. Ceva lac aici. Nu, hai că e interesantă intrarea în Cehia. Mai 202 km, 3 ore și 8 minute de mers. Dar tot mai avem încă de făcut o pauză de mâncat undeva, pentru că nu am mâncat azi mâncare propriu-zisă. Doar acel semi-mic dejun cu un corn și o ciocolată caldă. Eu am mai trișat cu o banană și cam aia e. Deja e ora 1:30. Am intrat pe un drum mai mare, pe 34, și avem un pic de aglomerație pe aici. Mai 173 de kilometri. Că am găsit și de mâncare ceva. Să putem merge cu burta plină, ar fi și mai bine. Dar nu știm ce. Am chiar salam cu pita iară de la Penny n-aș mânca. Că nu merge zilnic. Dar nici ceva fancy nu-mi trebuie. Hai că vedem. Uite, ieșim din Trebon.
Continuăm pe drumul 34. Uite că am găsit pe marginea drumului acest Shell și se pare că acolo în față avem ceva hot dog. Ăla cred că ar fi perfect acum pentru așa ceva. Ne bagă prin ceva localitate mare, nu știu exact cum se pronunță, Ceșche Budovice sau așa ceva. Și am venit pe niște centuri din astea în regim de drum din ăla expres, cu două benzi și despărțit la mijloc și cu o foarte mică bandă de urgență, deci nu e chiar cât o autostradă. Și acum văd că am făcut dreapta și ne bagă prin localitate. Avem aici o intersecție principală. Așteptăm un pic. Am înaintat până la urmă. Mai 150 de kilometri, 2 ore 20. Nu te mai plânge! Nu s-a plâns nimeni. Chiar e bine. Azi înaintăm ca lumea pe hartă. Drumul principal ăla mare dintr-o dată o să o închis că e în lucru și ne-au băgat pe niște drumuri din astea micuțe, înguste. Na, uitați voi cât e de fain. Acum ne-au băgat așa inopinat pe aici, dar gândiți-vă să le căutați astea special și să faceți ruta numai pe drumuri din astea. Uite-te tu cât îi de fain. Da, trebuie să ai timp, dar până la urmă motociclismul despre asta e, nu despre autostradă. Uite. Uite-te aici cât îi de fain. Hai că suntem înapoi în drumul național în 20 și uite că tot fain îi. Într-adevăr, e un drum mai mare, mai lat. Avem și ceva camioane pe el. Dar zona asta împădurită e super faină. Temperatura se menține perfectă, 20 de grade. Înnorat, ceea ce e bine că nu ne bate soarele în cap. Vântul în ultima oră a mai încetat să bată atât de tare. Și mai avem o oră jumate, 85-86 de kilometri. Acum e ora 3:40. Uite că vin și o trupă de motoriști. De fapt doar doi, da? S-o trupă. Am venit aici în fața la semafor, că ne arăta 3 minute că avem de așteptat. Așa că stăm, am și oprit motorul. Problema e că pe hartă se formează norii deja de pe Germania și vin din partea stângă încoace. Și nouă ne mai arată o oră și 10 minute. Deci noi mergem încolo, ei vin încoace. Na. O fi cumva, sperăm să ajungem fără ploaie astăzi. Se vede ceva pe hartă, uite, da. Și noi mergem aici undeva pe lângă Plezen ăla, nu? Sau unde mergem? Jos, chiar jos. Na, uite și ăștia vin, uite ăștia portocalii, problemă. Vedem. Na. Acum un minut ziceam că s-ar putea să vină ploaia. Mai avem 5 secunde la semafor și evident că a început să plouă. Bă, nu pot să pun contactul. Era agățată cheia, n-am putut să-i pun contactul. Na. Și plouă mărunt. Ar fi bine să nu trebuiască să ne echipăm azi de ploaie. Acum dacă e așa o pată mică nu ne stresăm, dar dacă o să arate mai înorat de atât, o să ne oprim, că n-avem de ales. Uite că lucră băieții. Azi că nu arată așa înorat încă.
Uite, ridic camera în sus să se întunece. Deci e un pic. Dar nu pare nimica grav. Eu zic că de ăsta scăpăm. Ăla acolo, înainte de cazare. Da, da. S-a pornit un pic mai tare. Din norul ăsta deasupra noastră. Face figuri. Se pare că e un pișarcos care vrea el neapărat să ne ude. Asta este. Uite că a ieșit un pic de soare și plouă. Aici pare urât ăsta, dar noi merem puțin în dreapta. Cred că chiar pe lateralul norului cumva. Curios dacă scăpăm. Până la urmă am tras pe marginea drumului, pe un drum din ăsta mic lăturalnic, 100 de metri, și am scos echipamentele de ploaie, numai gecile, că mai avem 33 de kilometri până la cazare și în față e un nor destul de sănătos. Și acolo o să ne intersectăm imediat, din păcate. De ăla nu scăpăm. Așa că mă îmbrac rapid și continuăm, că poate scăpăm light. N-avem ce face. Am avut noroc până acum, da? Dacă vedeți ce pe hartă, încolo de pe Germania, au mamă. Așa că ni-s ok. Hai că ni-s ok, uite, am aranjat ăsta. Uitați unde am oprit. Vedeți unde suntem? Pe un drum din ăsta mic. Că circulau mașini acolo și camioane. Și chiar nu am vrut să ne oprim pe drumul principal. Hai că picură așa light. Da, bun. Întoarcem și am plecat. Dacă începe ploaia mai tare, filmez să vedeți și voi cât e de fain prin ploaie. Am intrat exact în norul de ploaie. Numai ce am ieșit de acolo de unde ne-am luat geaca. La pantaloni nu ne-am mai luat. Să vedem cum o să fie. Momentan ne fugărim unii pe alții. În prima fază ploaia ne fugări pe noi. Ne-am oprit, ne-am îmbrăcat și acum noi suntem pe urmele ei. Să vedem. Să nu cumva să ne sincronizăm cu ea fix în față și să ne întâlnim undeva la mijloc. Că un nor e acolo și un nor mare e acolo. De ăla mi-e frică mie. Hai, 25 de kilometri. Ăla n-am treabă cu el, că eu zic că ăla până noi ajungem, ăla trece. Dar ăla de acolo, ăla e mare. Și să vedem dacă scăpăm de el. Hai 25 de kilometri. Deci cred că o să ne oprim sub pod. Hai, dar nu putem aici. Trebuie să mergem până în localitate. Da. Trebuie să mergem până în localitate. Să ne putem opri. Da, a început, fraților. Trebuie neapărat să ne găsim refugiu. Că vine ăla mare, ăla negru.
Am fi ajuns mai repede, dar am fost pe ceva drum național și mie îmi zicea să fac stânga, dar n-aveam cum. Și ne-au mai dus în față 1,5 km, ne-au întors. Un pic mai complicată treaba. Mai avem 2 km până în localitate. Și trebuie să găsim orice sursă de acoperire. Ce e aici? Am aici acoperitoare, ceva parcare, penii. Cred că era ok, dar hai să găsim ceva în localitate aici. E în drumul nostru. E în drumul nostru, Peco. Hai că ne oprim și stăm un pic. Da, fraților, ne mișcăm puțin mai cu talent, mulțumesc. Că e foarte negru acolo în față și mi să nu vină cu ceva nebunii. Uai, ce cârn plouă, deci vine de acolo cu... Uite aici. Doamne, asta e o porcărie de Peco. Dar nu-i vei că stăm aici, cumva. Hai că așteptăm un pic, hai să vedem ce se întâmplă. Mai avem 16 km și 20 de minute până la cazare. Dar problema noastră acum e ăsta cu portocaliu. Deci uite cum se formează. Ăsta a trecut, ăsta ne-a întâmpinat. Și acum vine ăsta. Ăsta e chiar acum e deasupra noastră. Și după ce trece ăla, ăsta, adică după ce trece ăsta, mai vine încă unul, ăsta. Deci noi între astea două trebuie să ajungem la cazare. Că mai dă o tură. Trebuie să fim pe fază. Cum se oprește, să o întindem. Iasmina s-a dus înăuntru să vadă dacă ne face un ceai sau ceva. Nu, că suntem, uite, chiar aici uite, în benzinăria asta mică, e vai curul ei, uite, atâta e tot de ea. Și aici pe margine ne și plouă. Hai că o fi cumva. Uai, trebuie să ne luăm căștile în cap și cred că să mergem și înăuntru. Că s-a pornit cu vânt. Hai aici în mijloc. Uai, stai să șterg lentila. Deci s-a pornit. Dar cum să-l beau? Că nu mai pot, că am ăsta pe gură. N-am cum să beau casca. Deci s-a pornit, acum plouă ca lumea. Aici, când se luminează aici, putem pleca. Ce bate vântul. Pentru ce să mai merem în Norway? Da. Dacă ne trebuie ploaie, avem ploaie de Cehia, că e mai faină. Am stat vreo 20 de minute. În fața noastră e senin. Și trebuie să mergem că vine următorul val. Așa a fost planificat, să plecăm între cele două ronduri, sau cum să le zic. Să vedem ce o să iasă. De plouat nu mai plouă. Uite-te, vezi, încolo merem noi acum. Și ăla a trecut pe lângă noi. Aha. Hai. Trebuia să începem cumva botezul și cu o mică ploaie. Hai că ne auzim numai la cazare când ajungem acolo să vă prezentăm. Hai să văd din ce localitate ieșim acum. Dobrani. Hai că începe să picure. Hai, fugim de ploaie. Ca în filmele cu proști. Norul ăla. I-am dat blană la căldura din Buci. La mână am dat pe nivelul 2. Acum ieșim din Hradec
Și mai avem până la locație 1,5 km și uitați, după ploaie, cine apare? Soarele! Sorinel, tati! Uitați cât e de fain drumul până la cazarea noastră, la acea fermă la care ajungem imediat. Doar că trebuie să ne mișcăm cu talent, că în teorie mai vine un val. Sperăm să ne cazăm și să fie tot în regulă până atunci. Uite aici jos în vale. Facem la dreapta. Și aproape că am și ajuns. Uite că avem indicator, cred că e spre locație sau ce e acolo în față? Nu ai altceva. Wow, ce tare! Drum cu fundătură. Wow! O bandă cât să încapă o mașină. Ce interesant! Și aici ținem stânga. Aici jos, în vale. Unde e intrarea? Uite ce intrare printre braz. Na, asta da. Interesant. Uite, aici sunt parcate deja mașini, probabil oameni cazați. Ia, aha. Și acolo jos. Hai să vedem unde îs oamenii oare. Mergem jos și venim înapoi dacă trebuie să parcăm undeva. Aici apare ceva. Recepție, cazare. Uite, clar aici e intrarea. Hello. Parking there. Ok. Just a moment, I calling my wife. Thank you. Urcarea se face aici pe scări, de acolo e ușa aia afară. Urcarea se face aici. E acest hol cu camere, partea stângă-dreapta. Și aici avem noi, uite ce fain e, se numește Modri Blue. Ia, ce fain e baia. Nu e lumină. Ia. Avem un duș, e super, nu e cât și pe plouatul ăstălalt. Chiar când intri aici avem să ne punem lucrurile. 2 paturi de câte o persoană, în asta mic probabil să Iasmina că e mai jos și eu mă cațăr aici. Am locul meu de birou, ce fain o să stau aici, la editat. Am pus căștile și uite-te cine e afară acolo. Puiul. Acolo e intrarea. Care e ăștia? Las că o să dăm o tură imediat să vedem și locația, că trebuie să parchez motorul. Da, și cam asta e. Super fain, 26 de euro aici. Da, foarte bine. Mai în față, mai, un pic. Bun. Asta e perfect. Și mai fain loc. Mă, haideți, dragilor, să mergem în cameră, să facem un dus, să ne odihnim încă. Și uite-te aici, nici nu se putea mai fain. Chiar a fost o zi lungă. Hai încolo, Da. Să vedem Hai să vedem. căluții. Uite-te căluți. Dar pisicuțele unde îs? Că am citit pe recenzii că e plin de pisicuțe. Și mi-au zis, doamnă, că aici au zis după, hai că mene să vă arătăm. Este ceva loc unde poți să ieși, zice, să-ți faci grătare, să faci afară mâncare la mese. Hai că ne uităm să vedem. Haideți să vedem la căluții, să vedem. Ai, ce frumos și uite-l și pe ăla mic acolo. Chiar e faină locația. Aici e un fel de grădină de vară. Frumos. Uite locația, filmează acolo, stânga sus.
Uite. Ranț Șerveni Mlin. Nu știu ce înseamnă, dar înseamnă ceva. Bine, dragilor, cam asta a fost și pe ziua de astăzi. Că a fost o zi lungă, 470-480 de kilometri. Cu nebunie, cu vânt, cu vreme bună, cu ploaie spre final. Chiar finalul finalului, soare superb. Cred că a ieșit un video lung, nu știu cât, dar azi am filmat de toate. Știți, dragilor, ce aveți de făcut. Dacă vreți să ne susțineți, puteți printr-un simplu like, un comentariu, ajută foarte mult. Dacă vreți să ne susțineți și financiar cu toată nebunia să tura sau să coste enorm, știu că nu e treaba voastră, dar noi vă spunem, poate puteți să vă rupeți un euro sau cât puteți, sau pentru că se adună. Buy me a coffee. Like, comment, subscribe și să ne vedem cu bine în următorul episod. Urmăriți-ne. Ciao! Ciao.